Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire? Hai să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea. Cineva aici să știi că vine în forță către tine, vine cu viteză, vine grăbit sau grăbită. Avem 6 de cupe, Marea Preoteasă, 9 de monede. Ei, aici se pare că, uite, ești într-un moment în care simți nevoia să te retragi, simți nevoia să te odihnești, poate să fie și o perioadă în care unii dintre voi poate chiar începe să vă gândiți cu adevărat la ceea ce contează pentru suflet, ceea ce va aduce împlinire. În unele cazuri văd aici o conexiune foarte puternică cu un suflet pereche sau chiar cu o persoană din trecut. 6 de cupe, uite, poate să reprezinte și faptul că ești într-un moment în care te conectezi foarte mult cu sufletul tău pereche, te conectezi foarte mult cu acel copil interior, iar unii poate chiar în acest moment aveți legătură cu persoane mai tinere. În plan personal avem împăratul, ok, o conexiune cu zodia Berbec. În plan personal e un moment în care, nu știu, impui reguli, e un moment în care știi bine ce-ți dorești, știi bine încotro te îndrepți. Tot în plan personal cu împăratul ăsta putem să discutăm și despre o hotărâre importantă pe care ai luat-o sau un moment în care vrei să faci ordine și disciplină în casă. Poate să fie și un moment în care te gândești serios să acționezi într-un anumit fel, te gândești să... reiei legătura, poate, cu acest om. Da? E un bărbat aici foarte sigur pe el și avem cavalerul de spade. Ei, aici poate să fie, uite, și un moment de răbufnire a acestui bărbat sau, dacă ești femeie și nu știi pe nimeni, poate să fie o perioadă în care tu ești mai masculină din fire, impui reguli, faci treabă de bărbat în casă sau poate unii dintre voi aici v-ați impus cumva ceva anume sau e ca și cum se ajunge la o saturație, simt eu. Și cavalerul ăsta de spade reprezintă răbufnirea. Bun, hai să vedem așadar ce vrea să spună, da? Acest împărat, în primul rând. Au ieșit multe mesaje. Aici avem așa, avem 9 de monede, 2 de cupe, 3 de cupe și 4 de cupe. Nu știu, e ca și cum persoana aceasta are chef de distracție, da? Persoana aceasta are chef de relaxare, persoana aceasta vrea să vă întâlniți sau poate să fie și un moment în care tu ai obosit și pur și simplu simți nevoia de o pauză, simți nevoia de relaxare, simți nevoia să stai tu cu tine. Hai să vedem cavalerul de spade ce spune. Am venit cu justiția, da? Deci o legătură cu zodia balanță. Posibil personajul ăsta să vină aici foarte hotărât, să ia o decizie sau, așa cum am spus, e ca o răbufnire care apare. Da? Și e o decizie foarte bruscă și e o decizie norocoasă, văd eu, care, uite, poate să țină și de un drum, poate să țină și de o mutare. Mai vreau un mesaj. 5-ul de monede. 5 de monede și 6 de monede. Poate să fie o persoană care vine către tine, nu știu, un frigurat, singură, o persoană care are probleme de sănătate sau cineva care are probleme financiare, mai poate să fie. Da? Dar e clar aici, uite, că cineva vrea să vină către tine, cineva care are niște regrete. În continuare, avem 7 de bâte. Deci, uite, e un moment în care tu lupți cu toate forțele pentru ceva anume. Poate să fie și o perioadă în care tu ții energia de la muncă, tu ții energia în casă, tu ești persoana care cumva dă startul. Mai văd, bineînțeles, și foarte mult curaj din partea ta. Și avem aici regele de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate din punct de vedere profesional aici e ca și cum te lupți cu ceva, cu cineva. Tot regele ăsta de spade poate să reprezinte și o persoană mai dură, mai rece. Unii poate vă faceți tot felul de planuri, tot felul de strategii.
dar poate să fie, repet, și o hotărâre importantă, poate chiar legată de bani. Și avem aici așa, 10 de bâte, pajul de bâte și cavalerul de bâte. Adică e ca și cum aici, uite, lupți cu toate forțele pentru ceva anume. Da? Lupți cu toate forțele pentru a termina treaba la timp, pentru a fi cât mai apropiat de oamenii din jurul tău. Și avem nebunul, da? Deci este și despre a acționa într-un mod nou, este și despre a te revolta, despre a-ți schimba poate programul la muncă sau este despre a schimba felul în care tu cheltui bani. Regele de spade a venit clarificat tot cu regele de spade. Deci o puternică legătură pentru cei mai mulți dintre voi cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Avem totuși și un rege de bâte și un as de monede. Mai avem o legătură și cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Deci din punct de vedere profesional sau financiar, ce văd eu aici este o oportunitate care apare. Fie legată de bani, fie este vorba despre o oportunitate care poate să țină de un proiect. Da? Nu știu, unii parcă începeți să deveniți mai cumpătați, începeți să deveniți mai siguri pe voi. Dacă așteptați un răspuns, atunci acesta vine și este pozitiv. Surpriza e regina de spade și regele de cupe, deci o surpriză pe care o ai de la un cuplu. Mai văd și o legătură cu zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Văd o femeie mai rece, mai dură, mai rațională din fire și mai văd și un bărbat mai sufletist, mai iubitor. Este un bărbat mai temător, mai ușor de influențat. Posibil surpriza să aibă legătură cu acest cuplu sau cu o întâlnire pe care o ai cu acest om, da? Că poate tu ești regina sau regele. Hai să vedem regina de spade ce spune. Avem diavolul și turnul. Surpriza are legătură cu o răbufnire a unei persoane, deci cineva pur și simplu nu mai poate tolera un anumit lucru. În unele cazuri poate să fie și o decizie radicală, o rupere pur și simplu bruscă a unei situații toxice. Hai să vedem regele de cupe ce spune. Și avem așa, Marea Preoteasă și Împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Avem aici și o persoană secretoasă. Posibil știu eu ca acest bărbat să liniștească apele. Acest bărbat să-ți aducă liniște și pace. Mai vreau un mesaj. Și avem din nou regele de cupe. Și poate cineva care vine aici și te liniștește. Bărbatul ăsta este foarte grijuliu. Este un bărbat mai secretos, dar un bărbat care știe foarte bine ce face. Mai vreau un mesaj. Care e surpriza? Ce-i cu acest cuplu? Și avem 3 de bâte, 4 de bâte, 5 de bâte. O petrecere, o bucurie, dar care în același timp vine la pachet și cu un fel de ceartă. Ia să vedem ce e cu turnul ăsta aici. Cavalerul de cupe cu turnul. Deci poate să fie și o răbufnire din punct de vedere emoțional a cuiva. Sau poate chiar o persoană care e hotărâtă să finalizeze ceva în planul dragostei. Mai vreau un mesaj. Și avem hoțul, da? Cineva care e pedepsit. Sau cineva care e mai dur din fire. Avem a câștiga mulți bani. Deci, dragilor, eu cred că surpriza aici are legătură cu un fel de hoț, da? Sau cu o persoană care nu-i sinceră și care parcă e prinsă. Sau îi se închid, da? Aceste portițe, nu îi se mai permite.
Și mai avem așa, o întâlnire cu o persoană și avem un sfârșit și cartea căsătoriei. Pentru unii surpriza poate avea legătură și cu o decizie în dragoste. Sau surpriza poate avea legătură și cu o hotărâre importantă într-o relație din jurul vostru. Și avem totuși și un cadou, o surpriză, într-un moment în care cineva e trist sau tristă. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa, prieteni, încredere, suport, loialitate, da? Deci posibil și o surpriză din partea unui prieten, iar apoi avem o persoană singură, o persoană izolată, da? Poate e cineva care vrea să stea singur sau singură, iar apoi avem schimbare, regenerare, creștere, ciclu, metamorfoză. Da, poate să fie și o schimbare bruscă într-o relație. Cineva aici, uite, poate e un prieten, o prietenă, poate e o persoană care răbufnește așa deodată. Și avem timpul divin. Deci ceva ce trebuie să se întâmple într-un anumit timp. Și mi-am ieșit un mesaj, avem admiratorul secret, atracție. Deci posibil ca niște adevăruri să iasă la suprafață. Și avem lichidul curajului, o persoană curajoasă, o persoană încrezătoare, o persoană intoxicată. Da? Poate ceva toxic. Uite, din nou, deci ideea de adicție și de despărțire. Și o nouă iubire care apare. Fie în viața ta, fie în viața acestei persoane. Dar, repet, femeia asta va reacționa foarte dur aici. Și reacția aceasta, uite, poate să aducă deblocare din punct de vedere financiar sau poate să aducă deblocare pe un anumit segment de viață. Că, uite, e o decizie foarte fermă. Da? Pentru unii poate să fie și o surpriză pe care o aveți de la o instituție de stat sau de la o persoană cu uniformă. Și avem mesaje de îngrijorare, da? Ei, cineva care se îngrijorează foarte tare în legătură cu tine. Cineva care se îngrijorează foarte tare în legătură cu o situație anume. Dar văd și niște bani pe neașteptate. Pentru unii, uite, surpriza are legătură cu munca. Da? Cu o surpriză plăcută la muncă sau cu o surpriză plăcută legată de bani, da? Sau de un cadou. Hai să vedem acest tarot. Da? Ce mesaj are pentru tine? Ei, eu văd aici clar, uite, o veste bună, o veste pozitivă, dar care vine de la o persoană șireată, da? Care vine de la o persoană mai vicleană, așa, din fire. Poate să fie și o persoană inteligentă, cineva care îți poate da sfaturi bune, dar în același timp este clar vorba despre o persoană mai șireată. Mai vreau un mesaj. Pentru unii e ca și cum se și află ceva. Deci că, uite, avem șarpele și șoarecii. Poate afli despre o persoană care, nu știu, tot e așa prin preajma ta, doar că are alte intenții. Fie e prieten și vrea mai mult de atât, fie este o persoană care are un interes aici la mijloc. Hai să vedem acest oracol. Ce spune? Oracolul spune să meditezi. Da? Avem toleranță, înțelegere, împăcare. Deci, și apoi avem totuși muntele, independență, autonomie, libertate. Deci poate să fie și despre așa ceva. Cineva care își dorește independența. Sau poate ceva ce tot ai tolerat, ceva ce tot ai amânat.
să iau un ultim mesaj. Și avem din nou ideea de justiție, egalitate, lege. Da, e clar aici că, nu știu, cuiva îi se pare ceva nedrept, cuiva îi se pare ceva că nu-i corect. Mai avem aici credință, religie, spiritualitate. Poate ceva ce se întâmplă în legătură cu o zi mare, cu o zi sfântă. Da. Cuiva nu îi se pare ceva corect, ceva drept. Iau un ultim mesaj de la frunzele de ceai. Și avem așa, atenție, avem inimă, iubire, o profundă afecțiune și grijă, iar apoi avem lucruri materiale sau abundență. Poate pentru unii să fie vorba despre o surpriză plăcută, dar care, repet, vă va face să vedeți lucrurile mult mai clar. Și avem buchetul, un admirator secret sau un compliment pe care îl primești. Doar că, repet, uite, tot ceva aici nu e în regulă, pentru că, din nou, văd ideea că cineva încearcă să te facă să faci ceva împotriva voinței tale. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.